Salut, copii și părinți! Bine ați venit în lumea noastră a poveștilor! Înainte de a începe, faceți click pe abonează-te. Apasă pe clopoțel ca să nu ratezi noile noastre povești. Micul pinguin care a strigat Taifun. Pipin era un mic pinguin. Locuia într-un sat înzăpezit. În fiecare dimineață, mergea la școală. Astăzi, se simțea leneș și obosit. Nu voia să meargă la cursuri. Așa că, a făcut un plan obraznic. Pipin se clătina afară. El a privit cerul albastru și senin. Nici nori, nici vânt, nici zăpadă. Totuși, a strigat foarte tare. Vine un taifun mare. Du-te acasă înainte să fie prea târziu. Pinguinii din sat l-au auzit. Au privit în sus, spre cerul însorit. Dar Pipin părea atât de sigur. Mamele își numeau pui acasă. Magazinele și-au închis rapid ușile. Toată lumea s-a grăbit înăuntru să se ascundă. Pipin zâmbi în secret. Acum nu mai trebuie să merg la școală. El a așezat lângă dealul de gheață. A mâncat gustări din pește și s-a jucat. Soarele îi încălzea penele. A fost cea mai ușoară zi vreodată. În noaptea aceea, bătrânii satului au vorbit. Nu a fost niciun taifun astăzi, au spus ei. Cineva a mințit și i-a speriat pe toți. Pipin a rămas tăcut și a privit în altă parte. Se simțea puțin vinovat în sinea lui. Dar tot îi se părea amuzant. A doua zi dimineață, Pipin s-a trezit. Cerul era gri și greu. Vântul rece bătea dinspre sud. Fulgii de zăpadă dansau în aer. O adevărată furtună urma să vină în curând. A alergat să avertizeze satul. Pipin a strigat, vine o viscol. Te rog, du-te repede acasă. Dar nimeni nu l-a ascultat. Și-au amintit de taifunul lui fals. Pipin glumește iar, au spus ei. Au continuat să pescuiască și să se joace afară. Ninsoarea a căzut mai tare. Vântul a început să urle. Praful de gheață le s-a învârtit în ochi. Cărările satului au dispărut. Pipin simți cum panica îi crește în piept. Te rog, cred-mă de data asta, a strigat el. În cele din urmă, câțiva prieteni l-au urmat. Dar mulți alții au rămas în urmă. Curând, furtuna a devenit foarte puternică. Cei de afară nu au putut găsi calea. Zăpada le-a acoperit repede urmele pașilor. Au fost prinși în vântul înghețat. Inima lui Pipin bătea cu putere.
A adunat frânghii și felinare. I-a chemat pe bătrâni în ajutor. Împreună, au intrat în furtună. Ei au tras și i-au ghidat pe pinguinii pierduți. Unul câte unul, i-au adus acasă. Salvarea a durat multe ore. Toată lumea era obosită și le era frig. Unii aveau brumă pe pene. Pipin le-a dat supă caldă de pește. Sătenii stăteau lângă foc. Încet, au început să zâmbească din nou. În noaptea aceea, Pipin nu a putut dormi. S-a gândit la ce făcuse. Minciuna lui aproape că își rănise prietenii. Dacă n-ar fi venit nimeni, ar fi putut îngheța. A simțit rușine și tristețe în suflet. A decis să nu mai mintă niciodată. A doua zi, Pipin stătea în piață. Le-a spus tuturor adevărul. Am mințit în legătură cu taifunul, a spus el. Îmi pare rău că v-am păcălit pe toți. Promit să fiu sincer de acum înainte. Sătenii ascultau în liniște. Un bătrân a vorbit cu blândețe. Minciunile zdrobesc încrederea, micuțule. Când spui adevărul, oamenii te vor crede. Dar minciunile îți slăbesc cuvintele. Ai grijă la vocea ta. Din ziua aceea, Pipin s-a schimbat. El mergea la școală în fiecare dimineață. El și-a ajutat prietenii la treburi casnice. Când vedea pericolul, vorbea clar. Sătenii au început să aibă din nou încredere în el. A durat, dar a meritat. Furtunile de iarnă tot veneau și treceau. Dar acum, Pipin era întotdeauna pregătit. A învățat să citească semnele cerului. El a ajutat la pregătirea hranei și a adăpostului. Satul se simțea mai în siguranță cu el. Pipin se simțea mândru de onestitatea sa. Uneori, pinguinii tineri îl întrebau. De ce trebuie să spunem întotdeauna adevărul? Pipin ar zâmbi și ar spune. Adevărul îi ține pe prieteni în siguranță și apropiați. O minciună îi poate lăsa pierduți în zăpadă. Am învățat asta pe calea cea grea. Într-o zi însorită, Pipin a văzut norii departe. A avertizat imediat satul. De data aceasta, toată lumea a ascultat. Când a lovit furtuna, erau în siguranță. Încrederea revenise în satul înzăpezit. Semnificația poveștii. Minciunile pot face ca oamenii să nu mai aibă încredere în tine. Când spui adevărul, oamenii pot fi în siguranță și fericiți. Încrederea se construiește încet, dar se poate rupe repede. Întrebări pentru părinți. De ce nu l-a crezut nimeni pe Pipin în timpul furtunii adevărate?
Cum a recâștigat Pipin încrederea sătenilor? Întrebări pentru copii. De ce a mințit Pipin despre Taifun? Cum a arătat și cum s-a simțit adevărata furtună? De ce este rău să spui minciuni? Cum putem repara lucrurile după ce am făcut o greșeală? Ce ai face dacă nimeni nu te-ar crede?